bine v-am găsit în cel de-al 4-lea episod. Suntem în a 6-a zi a călătoriei noastre. Astăzi am decis să facem o excursie de o zi în orășelul Rovinj, urmând ca seara să plecăm spre Rijeka. Din Pola până în Rovinj nu este o distanță mare, drumul a durat undeva sub o oră. Ne-am îmbrăcat cu echipamentul comod astăzi, adică blugi moto în loc de pantaloni de touring, pentru că urma să ne plimbăm aproape toată ziua, iar căratul căștilor în mână este suficient de incomod. Am găsit o parcare specială pentru motociclete pe strada, al cărui nume îl voi lăsa scris pe ecran și care este gratis de altfel. Rovinj mai este numit și Little Italy. Acest orășel a fost, după părerea mea, poate cel mai frumos dintre toate cele vizitate în întreaga excursie de 2 săptămâni. Mi-a rămas adânc în inimă pentru frumusețea, calmul, liniștea, culorile, curățenia, străduțile minimaliste de piatră, peisajele pitorești și absolut tot ce are de oferit acest orășel minunat. Ne-am plimbat în zona de promenadă a portului. Majoritatea vederilor din magazine cu Rovinj sunt pur și simplu poze făcute de pe debarcader. Este suficient de lung încât să poți admira o mare parte a orașului de la distanță, chiar de pe Marea Adriatică. De aici se poate admira turnul bisericii, care iese în evidență printre clădirile construite în stil venețian. Am mers printre străduțele pitorești pietonale ale centrului vechi, admirând fiecare clădire în parte. Totul este foarte colorat și plin de viață aici. Este o adevărată plăcere să te plimbi pe fiecare străduță în parte. Am traversat tot centrul până am ajuns în cel mai îndepărtat punct, unde se află farul. Am urcat apoi spre Biserica Sfânta Eufemia, pe care am și vizitat-o. Aici puteți urca și în turnul cu ceas al bisericii pentru o vedere panoramică asupra orașului. Orele prânzului le-am petrecut la un restaurant liniștit din port pentru a ne feri de căldură și am profitat de ocazie pentru a mânca niște pizza tradițională de-a lor și o lasagne. Am mai menționat cumva că îi se mai spune și Mica Italie? După prânz am pornit la drum spre Rijeka.
Nu am ales varianta cea mai rapidă, deoarece ne-am dorit foarte mult să mergem cât mai mult pe coastă și să ne bucurăm de peisajele ei. Vă voi lăsa și pe voi să vă bucurați de ele, pentru că pentru noi au fost pur și simplu terapie. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I just wanna stay bad, stay mad. Chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back. I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me. Ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life, I never miss, that's fact, taking big swings, put your hand to the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light, ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
cap, I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I've got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread, with every word that I've said. How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? Acesta este drumul pe care l-am parcurs până la Rijeka și care a durat undeva la 2 ore. Vă invit să rămâneți cu noi în această aventură, abonându-vă la canal. Și de asemenea, dacă nu ați văzut episoadele trecute, vă îndrum să le vedeți pentru a urmări întregul traseu. Și poate îl veți găsi util pentru a-l reproduce și voi. Am lucrat destul de mult la crearea traseului și, chiar și așa, au fost momente imprevizibile la care a trebuit să ne adaptăm programul. Însă, într-un final, am reușit să străbatem toate drumurile propuse. În episodul următor ne vom revedea din Rijeka.